Salut, eu sunt Marian și bine v-am găsit la primul meu videoclip de pe acest canal, mai exact primul meu challenge, pe care nu-l vom face singur, bineînțeles, îl vom face alături de Migdală, invitatul meu special de astăzi. Mai exact, astăzi vreau să facem prima armă tot meciul, adică dăm un meci direct de duo țac-pac alături de Migdală, invitatul meu special încă o dată, și prima armă care ne pică, prima armă pe care o găsim pe jos, cu aia va trebui să jucăm tot meciul. Dar înainte să începem acest videoclip, nu uitați să dați un mare like, share, subscribe, deoarece este primul episod sau primul challenge, cum vreți voi să-i spunem. Bineînțeles și alături de Migdală, încă o dată invitatul meu special. Iar dacă vreți ca Migdală să mai apară pe clipurile noastre, nu uitați să spuneți chestia asta în comentarii și să facem măcar 100 de like-uri, pentru că data viitoare el să vină direct cu facecam și cu vocea lui ca să-l auziți și pe el pentru următorul videoclip. Așa că nu mai stăm de vorbă, îi dăm direct start și revenim din avion. Ok, mă, băi și fete, am revenit de aici în avion. Băi, sincer, nu știu unde să sărim. Cred că o să mergem direct pe bătaie cu Migdală aici, periculos, rău de tot. După cum v-am zis, o să jucăm cu prima armă tot meciul, așa că... Da, ce să zic, curați în baftă, mâncava-și gurița voastră, pentru că eu când filmez acest challenge minunat, este ora 2 dimineața. Deci direct mergem un pic, nu mai stăm pe niciun gând, sărim direct aici. Sperăm că nu avem spamagii, mâncava-și gurița voastră, că dacă avem spamagii, s-a dus și challenge-uri, rip challenge și nu mai facem nimic. Efectiv, nu o să mai facem nimic. Băi, una peste alta, până aterizăm noi, nu uitați să bușiți butonul like acolo, pentru că dacă mai vreți clipuri, bineînțeles, alături de Migdală, trebuie măcar neapărat să strângem 100 de like-uri, să arătăm că putem și noi aici să facem 100 de like-uri la acest videoclip. Băi, ideea e că aterizăm și ușor, cam, da, sunt cam mulți aici, parcă mai bine mă retrăgeam, sincer. Aoleo, viață, lasă-mă puțin, lasă-mă, leacă, că eu vreau să, știi, să plec, pa, haide, pa, salut Migdală, te pup. Eu cam o dau cu fuga de aici, că nu știu, nu prea ce să lutez. Că am văzut acolo o armă care nu place mie. Cred că o iau pe dreapta, gata. Uite, iau banii ăștia de aici, stai așa. Și acum vin și eu spre tine. Mamă, ce să bate Migdală al meu. Băi, Migdală, bă, ce periculos ești, uite de Migdală. Eu uite, am găsit și eu aici. XM8, bun. Gata, am și o armă acum XM8. Migdală, lasă și mie kill-uri. Migdală. Doamne, eu ce ia Migdală aici pe toți. Eu n-apuc să fac nimic. Așa, bam, am luptat și eu, cred. Unde mă player ăștia? Are Migdală aici? Să mă bată Bibi. Hai că a avut Migdală, gata. Gata, ce să că Migdală cred că are 3-4 kill-uri până acum. Eu n-am nimica. Aha, mersi de kill, bă. Te pup, mersi frumos. Chiar apreciez, băieți. Ce s-a pus, mă, ești nebun? Bă, lasă-mi kill, Migdală. Doamne, băi, am 0 kill-uri, ăsta are 6 kill-uri până acum, cred că să mă bată, mă, dacă n-a făcut aici, a rupt topicul. Ideea e că eu mi-am găsit XM8 ăsta, dar vedem că nebunul nostru și-a găsit direct MP5-ul. Ăsta are mai mult noroc, că dacă știți cu MP5-ul e super easy, gen și cu scopul și cu toate astea, care pași, hai să-i furăm și noi kill-ul, că și el ne-a furat nouă și n-ar fi frumos. Aha, ce să mai furmă ăsta, mă, l-a văzut la omor, nici nu stă pe gânduri. Băi, revenind la ce vă ziceam, deci ăsta, MP5-ul, e bun și la distanță și la apropiere. De ce? Pentru că cu scopul și dacă îl faci cu 3 chipuri, nici nu vei să știți cum trage. Da, las că e bun și XM8-ul meu, acum ce să faci, nu ne plângem că decât să-mi dea bizon sau altă armă, mai proastă, e bun și ăsta. Mă întreb dacă fac și o kill cu Migdală în meciul ăsta sau nu. Cred că e challenge nu faci kill meciul ăsta și Migdală cară meciul. Cam ceva de genul ăsta e. Să mă bată, mă. Hai să plec și eu de aici, că deja cred că nu mai are rost să mai stau alături de Migdală. Deși n-ar trebui să mă repet de lângă el, dar hai să merg și eu mai push, mai agresiv. Dacă vreau să fac kill-uri, bineînțeles, că dacă nu, opa, iar are pași. Băi, dar omul ăsta are noroc de player, mă, pe bune vă zic, să mă bată Bibi. Dacă prind și eu vreun player să fac kill de el, cred că dacă fac kill meciul ăsta trebuie să mă închin neapărat, deci mă închin, mă jur. Da, e bine rău cu omul ăsta. Da, ce să zic eu, până acum, aha, ăia sunt sus acolo, am înțeles, deci avem și player pe sus. Aha, da, băieții, bă, eu nu înțeleg, mă, cum să sui oamenii ăștia acolo. Deci, bă, să spune și mie chat-ul, vă rog eu frumos, cât mă bat eu cu oamenii ăștia, băi, deci ăștia nu sunt oameni, bă, sunt nații. Cum să suie ăștia acolo cu arme? Eu nu înțeleg, deci au AVM-ul ăla și cu bine, dar să suie amândoi, gen, what the fuck, bro? Nu pot să înțeleg așa ceva, deci Doamne, uite și tu, uite și tu cum stau, deci nu, băi, dar n-ai cum, mă, cu ei, mă, ei sunt bine, mă, rău de tot. Uite, are și Migdală pe acolo, am înțeles. Și dacă puteți, bă, deci, ui, bun, knock. Dă-i Migdală, dă-i finish-ul, Migdală, dă-i finish-ul. Dai, mă, și tu finish-ul, ăsta nu dă finish intenționat, bă, să mă bată mama. Băi, ăsta intenționat face ca să ia kill-urile alea. După ce că trebuie să fac cumva ca alea să fie ale mele neapărat, kill-urile alea trebuie să fie ale mele neapărat. Omul ăsta mi-a luat prea multe. Dă-i bine, knock. Hai să vedem cum luăm pe al doilea acolo. Băi, viață, tu știi că eu sunt roc în devenire? Stai să mă vezi acum.
Bine, bine, n-am migdală, mai ia kill migdală, ia, gata. Hai, gata, migdală, ai luat și kill. Bă, dar omul ăsta n-are cum, mă, n-ai ce să-i zici, mă, ăsta îi iau 2 kill-uri, face altul pe lângă. Nici nu l-am văzut pe ăsta să mă bată vii. Băi, revin la subiect, băi, că nu puteam, că mă băteam cu ăia. Cum să suie ăia acolo? Deci explicați și mie în comentarii, vă rog frumos, dacă puteți să-mi spuneți în comentarii, ar fi perfect. Că aș vrea și eu, deci metoda aia e genială să campezi acolo. Dar până te sui acolo, mai durează, că eu nu știu cum reușesc cu oamenii mei. Cred că mergem să coborâm dealul ăsta, că nu prea mai are rost să mai stăm un pic, deja playerii nu o să mai vină, am omorât cam tot ce era, direct cu Tiroliana, cred că plecăm. Hai, migdală, băi, și tu, bă, nu mai sta în urmă. Hopa. E aici player în stânga, mă? E. Unde ești, mă, acolo? Mă, viațu, eu ți-am zis că eu sunt roc când devine din pic, tu nu știi? Sau vrei să te bați cu mine? Vino cu aci. Unde e, mă, ăsta? Bă, dar chiar, mă, l-am văzut eu pe dronă, dar... e în sus, uite-l acolo. E după copaci, ce face, mă? Campează omul meu. Să mă bată, mă, uite-l acolo. Au. Gata, nu mai da, gata. Ho. Bă, gata, mă, nu mai pușa, lasă-mă o leacă, că stai să am și o aer și după mai vorbim, dacă e... O rog Cenzo, gata, tată, nu mai da așa, lasă-mă și pe mine, să am și o puțin aer. Tu ai uitat că eu sunt roc în devenire, stai că ți arăt eu ție ce înseamnă să fii roc. Bă, dar ia și tu 2 capuri odată, bine? Mort acolo. Gata, culcat. Cum îl chema, mă? Nebuna. Opa, nebunul, te-am bătut, nebunul. Lasă mesaj pe Instagram dacă mă auzi. În fine, trecem mai departe. Băi, migdală, până ai venit tu la mine, eu deja am făcut kill-ul. Omul meu deja venea, bă. Deci n-ai cum cu el. Omul meu deja venea să-mi ia kill-ul. E top rău de tot, băiatul ăsta. Deci cu echipier ca migdală vă doresc la toți. Un om de genul ăsta, un prieten de genul ăsta să vă ia kill-urile, vi-l doresc. Deci să faci tu un challenge ca omul și el să vină să e bine rău de tot. Ei, băi, și una peste alta am eu decât 3 kill-uri și omul ăsta mi-a furat la kill-uri. Știu că am zis-o tot meciul, dar o merită. Merită toate criticile pe pământul ăsta pentru tot ce a făcut. Ai. Băi, treaba e în felul următor. Cum să facem noi să scăpăm de omul ăsta? Cum să-l facem să moară? Că o grenadă nu pot să-i dau, că nu bubuie, nu suntem pe PUBG doară. Dar credeți-mă, cu cel mai mare drag și cea mai mare părere de rău, știu că e cu echipierul meu, dar l-aș bate și l-aș omorâ ca să pot să fac eu kill-uri. Ei, băi, deci, unde sunt playerii ăștia, băi, Garena? Te rog frumos, dă și mie un player, că nu mai văd niciunul. Unde sunt ăștia? Campează? Ce naiba? Mai sunt 18 playeri în zona asta și eu nu mai văd niciunul. Uite, se bat, văd că se bat, dar nu știu, mă, unde, pe la clock, pe acolo, oare? Cred că sunt pe la clock ei, mă. Ceva îmi spune că ăștia se bat prin clock, pentru că dacă noi am coborât din pic, practic, în jos în Bima nu mai sunt, unde să fie Pokinox sau clock. Pe aici sunt cele mai răvnite zone pentru ei. Dar cred că mai bine mă întorc eu de aici, că mă duc înspre zonă și aici sigur nu campează niciunul. Ai de viața mea. Ce mai arunc și eu de aici? Aruncat așa metele astea că nu-mi trebuie. Pam. Bun, mi s-a mai format un glue, asta e bine. Păi și da, sincer, cred că era mai bine înainte. Voi ce ziceți, mă, chat? Era mai bine înainte când luptam noi glurile de pe jos sau acum când ne dă Garena, gen? Bine, jocul de fapt ne dă câte un glue, nu știu câte secunde sau nu știu care e treaba cu asta. Dar eu cred că era mai frumos înainte, bă, când luptam noi și... Nu știu, mi se părea mai ok așa, dar în fine, puteai să faci și rost de glue, era mai bine, parcă acum rămâi de mai multe ori fără glue, de asta zic. Vede că avem și player sus în stânga, aoleu, ăla m-a văzut pe tona, asta nu-i bine. Viața mea, stai așa, mori, bă, doamne, da, mi intră și mie cap o dată. Mă întreb și așa pentru un prieten, îmi intră și mie cap. Băi, sunt în stânga la glue, sunt 2 acolo în față. Viața mea. Eu, au, gata, cum ai văzut, mă? Ori era donata? Nu merge nici schema, se pare că astăzi, da. Nu merge nici hack-ul, băieți, din păcate. Cât să fă, mori. No, auci. Nu mi-l fura migdală. Doamne ajută. Au! Bă, zlău. Hai că da, asta e bine rău de tot. Am viață de mă sparg. Spamează-l, bă! Că mi-l amigdală. Aha, bravo, migdală, ai și murit acolo. Ești bun tare. Stai să-mi bag și un met, că gata, s-a terminat aici. Ăla a murit, mă, gata, bun. Așa, și-a luat și migdală revive și... Unde-i, mă, ăsta? N-a murit, mă, bă, parcă a murit, nu? Sau, aha, da. Cu echipier. Bine, migdală, bravo, tată, ești bun tare. Mai bun ca... Auci. Păi aia nu-i bați de acolo din fund, dar pe ăsta-l bați care ai apucat că era prin sărac între noi doi. Dar pe aia de acolo nu-i bați. Trebuie neapărat să plec la zonă. Nu pot să mai stau, dar nici cu ăla acolo care o să mă țină n-am ce să fac. Deci, viața mai bine ori te dai bătușor la fugă, ori te bat. Altă variantă nu ai, că nu există.
ori te bate Migdala, ca de obicei, adică nu se poate. Asta e partea 13, nu mai contează. Mai sunt 7 playeri, asta este foarte, foarte bine. Suntem aproape să facem buia, primul meu challenge chiar. Așa că urați-mi baftă și mie în continuare și dați și voi acolo un mare, mare like, opriți chiar cu videoclipul dacă n-ați făcut-o și dacă mai vreți să vă zic încă o dată să mai apară Migdala aici la noi pe canal și să vorbească și el chiar. Bun, ce pot să-mi iau de aici? Bă, nu mi-a jucat nimic. Nu. Țin banii în cazul în care moare coechiperul meu drag pe care eu l-am aici de față. Dragul meu coechipier. Ce faci? Unde te duci? Stai să vin și eu cu tine. Nu mă lăsa singur pe aici prin zona asta că nu prea o duc bine. Rău de tot să mor dacă te mint. Băi, deci în primul rând vreau să spun că nu mai suport ăsta, cum se numește, mă? Viața asta care mint toți care într-una din cauza la zonă și am și abilitățile bine rău de tot puse și vreau să ajung o dată în zonă. Dă dată, așa, bun, gata. Una peste alta, ăla dă revive acolo, băi, viața mea. Deci cine te-a învățat pe tine să dai tu revive din acela, nu știu, nu pot să înțeleg, dar stai liniștit că nu mai dai revive în curând. Bă, Migdala, ce face, mă? Ăsta s-a pus pe launch, sper să mă bată Bibi. Ăsta trick s-a aruncat. Băi, stai mă așa, mă. Au. Bravo, Migdala, m-ai lăsat și singur, e bine. Am înțeles, Migdala, bine, Migdala. Am jucat bine, mai jucăm și mâine. E bine, rău de tot. Cred că aici ne ducem amândoi să mă bată. Eu m-am dus, e bine, bravo, tată. E bine, gata, am înțeles, am jucat bine, mai jucăm și mâine, băi, nu te cred, mă. Băi, ce iurea a murit acolo, cum a luat ăla așa prin glu, nu pot să înțeleg nici de unde mi-am luat cap măcar, pe bune. Ok, oi, fete, băi, cam atât a fost cu challenge-ul de astăzi, bine, prim challenge sau prim videoclip de pe canal, cum vreți voi să-i spunem. Băi, n-am luat boia, sincer, nici ce să fac, ați văzut și voi cum a luat la acolo din stânga, Migdala nu știu cum a murit, dar important e că a fost un meci super, super șmecher, mai ales că Migdala, vă dați seama, când a fost vorba să mă ajute, a fugit de lângă mine, când a fost vorba să-mi fure un kill, imediat, vă dați seama, nu se putea. Bun, deci, încă o dată vă repet, dacă facem 100 de like-uri pe mică la partea a doua din acest challenge sau la următorul videoclip, Migdala va apărea direct cu facecam la noi și totodată să-mi arătați și mie susținerea voastră, pentru că este primul meu videoclip, așa că, da, lăsați-mi părerile voastre în comentarii. Eu am fost Marian, alături de Migdala. Ceau!